atâta mai bine pentru mine să petrec noaptea într-un amfiteatru roman. Aici am petrecut eu noaptea, sub cerul înstelat, lângă căprițe, bună dimineața, soare. Și mergem mai departe. Am avut parte de o cină copioasă, nu doar ceai, dar și arbud, pâinea lor de beduini. Ceai și de dimineață cu lăptic, bun. Cu toate că am trăit 2 luni printre și alături de beduini, tot mi s-a părut fantastică experiența de aseară să fiu invitat în cortul unor beduini autentici, nu că ai mei n-ar fi fost, dar se ocupa mai mult de turism. Aceștia, în schimb, 100% păstori cu căprițele. Aveau un cort micuț cu 2 camere, într-una stăteau căprițele, într-una el și soția sa. Și a fost fantastic să văd din nou cum se face pâinea harbud în jar, să fii invitat la masă, ceiuți, tot. Șocran! Al Saif. Aici, aproape de Saif, am fost întâmpinat de o familie de beduini care se mută și așa se face cortul. Asta e din capră, lană capră. Și cu niște bețișoare, încetul cu încetul, se face cortul. Și arată. Și hai la ceai. Șocran. Căprițelor, ieduților. Cu căprițele acasă? Cine? Haideți, căprițelor! Duceți-mă undeva unde mă așteaptă surorile voastre farfurie! Un izvoraș, un pârâiaș. Poate ajungem la sursă și luăm niște apă. Am ajuns aproape de Oruc. Nu știu dacă o fi cineva pe aici, dar aș rămâne aici peste noapte. Neața, hai sub pietricică. Am dormit și hai să dăm repede de soare, căci dimineața e răcoare. Bună dimineața, soare! Nu mai e mult până în Ga și de acolo ne îndreptăm spre Petra, dar nu o să intrăm azi în Petra. Plănuiesc să mă opresc la amfiteatru Sabra, parcă se numește, care de fapt ține tot de Petra, dar nu în centru. Wow, am dat și de asfalt. Ce drept e o stradă care unește 2 autostrăzi, una din est și una din vest, dar eu doar o tai. Am ajuns în gara. Căprițe! O mică pauză la
Sabra's Pools, nu le-aș numi piscine, dar sunt un fel de așa, pârâiașe, mlaștini. Și de aici mai am un pic până la Amfiteatru Sabrei, în Valea Sabrei. Acolo la Amfiteatru mă gândesc și rămân peste noapte. Înconjurat de căprițe și oițe. Am lăsat Valea Sabrei jos. Suntem în Petra, oficial, că vedem urme ale vechilor civilizații. Au fost nabateni, au fost romani, bizantini. Călcăm pe istorie. Am ajuns, Amfiteatru Sabra. Cred că e unul dintre cele mai puțin vizitate locuri din Petra, pentru că este departe de toate celelalte obiective și sunt, slavă Domnului, o grămadă. Așa că da, mai bine pentru mine să petrec noaptea într-un amfiteatru roman. Încă o dată, se numește Sabra, a luat denumirea după vale, după pârâiaș, râu ușor. Atât amfiteatru cât și acropolisul care nu e departe, pe lângă care am trecut, și bazinul din apropiere sunt estimate a fi construite prin anul 1 după Hristos și au fost folosite cam până prin epoca târzie romană. Superb! Bine ați venit în Petra! Ăsta e locul unde am dormit. Să dorm într-un amfiteatru roman. Wow! Așadar, azi e ziua cea mare, ziua în care vizităm Petra. Deja sunt în Petra și sper să nu-mi ceară nimeni vreun bilet de intrare, că și n-am plătit nimic până acum. Ok, haideți! Am ajuns, dragilor, și literalmente e pustiu. Mai vezi câte un beduin pe măgăruș cu căprițe, dar turiști ioc. Și asta e Petra, dragilor, o imensitate. Practic e o vale a mormintelor. Unul e și în spatele meu, sunt zeci, dacă nu sute, de astfel de morminte de-a lungul multor perioade construite de nabateni, după au venit romanii, peste bizantinii. Și sunt foarte multe obiective de vizitat, dar două în mod special foarte renumite, mănăstirea și trezoreria. Hai să le vedem! Temple, Middle Market, Casir Albint. Templul leilor înaripați și o frumoasă priveliște asupra Marelui Templu.
sus se vede toată frumusețea, toată splendoarea Petrei și de asemenea satul Valimus. Instagramul e plin de poze cu trezorerie. Asta e obiectivul cel mai vizitat, cel mai pozat. Se vede de jos și de asemenea de sus. Sunt două rute ca să ajungi sus. Una, cea turistică, unde nu poți merge singur, trebuie să plătești un ghid, că de parcă n-ai fi în stare să ajungi acolo. Și mai există o rută alternativă pe care sunt eu acum și nu e nimeni. Nu-și cere nimeni nimic. Și de asemenea, ci că o panoramă splendidă, o vedere superbă asupra văii și trezării. Hai! The Treasury.